Bine ai venit! Sunt Adina și asculți podcastul Monștrii din oglindă. Episodul de azi se numește Jocul. Suntem pe o stradă plină de case. Toate arată similar, dar ne îndreptăm atenția spre una dintre ele. Intrăm în camera lui Jake de la etaj. Acesta nu ne poate vedea, dar noi îl putem observa. Privește la ecranul laptopului, iar degetele se mișcă rapid pe tastatură. Se joacă un nou joc tocmai primit. El și prietenii lui l-au comandat după ce au văzut o reclamă în care era descris ca fiind cel mai înfricoșător joc. Nu e recomandat pentru copii și provoacă dependență. Era anunțată și o provocare. Jocul e gratuit pentru primii 100 înscriși, iar cine va spune că nu a fost speriat, va primi cadou un laptop nou. Jake a zâmbit având deja victoria în minte. Avea 17 ani și nu mai credea că poate fi speriat, mai ales de un joc. Ne atrage atenția televizorul de la parter, care tocmai a fost deschis. Părinții lui Jake se uită la știri. Îl privind din nou pe Jake, acesta a început jocul. Avatarul lui e într-o pădure, iar în jurul lui începe să fie din ce în ce mai întuneric. Aproape îl buvnește râsul la gândul că asta ar trebui să-l sperie. Îi sună telefonul. Răspunde și vorbește cu Rick, prietenul lui care deja a jucat jocul. Vocea îi tremură și îl roagă să nu joace jocul. Nu-i spune mai multe, dar în tonul lui se poate auzi și frica. Îi închide, iar liniștea din camera lui Jake se adâncește mai mult cu fiecare întrebare care a rămas nerostită. Jake rămâne puțin cu privirea ațintită spre nimic, dar alungă repede toate îndoielile. Sigur Rick râde de el și în plus, Rick e mult mai fricos decât el. Continuă jocul. Imaginea dispare și apare din nou, iar monștrii se îndreaptă spre avatarul din joc al lui Jake. Imaginea devine tot mai întunecată și în timp ce încercăm să distingem cât mai multe din joc alături de Jake, ne distrage atenția o știre ascultată de părinții lui. Auzim cum acest joc, care a fost jucat și de Rick, riscă să devină interzis. Toți cei care l-au jucat au rămas înspăimântați, iar câțiva au dispărut, lăsând jocul început în urma lor. Sunt în curs anchete pentru a afla ce se întâmplă. E posibil chiar de fapt să fie un paravan, iar în spatele jocului de fapt să fie ceva mult mai periculos. Părinții lui Jake se uită unul la altul și decid din priviri să vorbească cu acesta. Sunt îngrijorați. Îi auzim cum urcă pe scări spre camera adolescentului. Ne reîntoarcem privirea spre Jake, dar acesta nu mai e în fața laptopului. Nu știm unde ar putea fi, nu l-am văzut plecând. Privim mai atent către ecranul laptopului și, deși nu auzim nimic, îl vedem acolo. Ecranul se aprinde și se stinge intermitent și îl vedem fugind prin pădurea întunecată. Cineva, sau mai bine zis ceva, e pe urmele lui. Putem distinge ghiare mari și ochi sticloși. Părinții lui au ajuns în cameră și îl strigă. Am vrea să vorbim cu ei, să le spunem unde e Jake, dar nu putem. Aceștia continuă să-l caute prin toată casa și să-l sune, dar telefonul sună în camera lui și nu răspunde nimeni. Simțim cum tensiunea și grijile își fac loc în casă, în gândurile părinților. Privind din nou laptopul și Jake încă încearcă să scape de monstru, dar acesta e din ce în ce mai aproape de el și deși nu putem auzi nimic, știm că Jake strigă după ajutor. Părinții lui au început să-i sune prietenii, dar cum ne așteptam, nimeni nu știe nimic de el, iar Rick, încă speriat, acum e de-a dreptul îngrozit și speră ca prietenul lui să se întoarcă acasă cu bine, sau cel puțin să se întoarcă. Privind din nou ecranul laptopului, monstrul și-a pus ghearele pe spatele lui Jake. L-a prins. Ecranul se stinge și nu știm ce s-a întâmplat. Ne îndreptăm spre părinții lui Jake, îi vedem îngrijorați, dar imediat în spatele nostru auzim o ușă deschisă și pași. E Jake, alb la față, speriat, iar pe spate tricoul rupt și 5 zgrieturi făcute de gheare. Mulțumesc că ai ascultat podcastul Monștrii din oglindă. Sper că ți-a plăcut. Public o poveste nouă la fiecare 2 săptămâni. Te aștept și data viitoare.